Adi, felicitări în primul rând pentru victorie. Cât de important este acest debut perfect pentru Dinamo? Da, mulțumim. Este un debut important, important că am câștigat și avem moral pentru următoarea etapă de la Cluj. Te așteptai să fie la o diferență atât de mare? Normal că ne-am așteptat. Mister ne-a încurajat, ne-a spus că este o diferență mare între noi și cei de la Oțelul și asta s-a văzut pe teren. Cât de important este pentru tine să joci la Dinamo și să ai acești suporte fantastici în spate? Este foarte important pentru că Dinamo este un club cu nume în Europa, în țară și fiecare și-ar dori să joace la Dinamo și să aibă acești suporteri incredibili. Sunt astea momentele în care te simți fotbalist? Normal, când cântă un stadion întreg pentru tine și pentru echipa la care evoluezi, mă dau seama. Cât de sus crezi că poate termina Dinamo acest campionat? Noi ne dorim să terminăm cât mai sus, să ne batem la titlu. Și sunt sigur că vom lua unul din cele trei trofee. Cătălin, ai închis poarta astăzi. Cât de important este acest debut pentru voi? Pentru mine, în primul rând, și pentru echipă este senzațional această victorie. Ne-a bucurat foarte mult. Mulțumesc, Mister, pe această cale pentru debut. De fapt, debutul în acest campionat, că am debutat la Botoșani. Și sperăm să ținem tot așa și să adunăm cât mai multe victorii și să depășim poziția pe care am terminat sezonul trecut. Face Bilinski cinste în seara asta, a dat 3 goluri, l-ați felicitat? Normal, e primul lui hat-trick la Dinamo, a mai reușit o dublă cu Panduria anul trecut. Sperăm să facă cinste la băieți, nu? Și e normal. În prima repriză ai avut o intervenție în stilul lui Lobonț. Care este idolul tău? E o întrebare grea. Sunt Lobonț, portar foarte bun, numai că mie ca portar îmi place Casilia și Hugo Lloris. La noi din țară, mai puțin. Crezi că poate câștiga Dinamo campionatul? Visezi? Oricine are dreptul să viseze și noi visăm la campionat, visăm să câștigăm în primul rând un trofeu și, de ce nu, cât mai mult. Spune, cum te simți când joci pentru Dinamo și ai în spate asemenea suporteri? Foarte bine, foarte bine. A fost și azi o atmosferă superbă. Sperăm că cu etapă și etapă ce trec ce din acest campionat, mai mulți suporteri, să adunăm mai mulți suporteri la stadion și să ne bucurăm, cum ne-am bucurat și astăzi, la fiecare victorie alături de ei.